Bro, what the hell? Oh my god! A fucking bug on my cereal spoon. Jesus fucking Christ. Oh my god. Fuck off. Nu aveam de gând să mai fac un video, dar am prins gândacul ăla. Am luat lingura de aici și nu mai văd ceva pe lingură. Oh my god. Yeah. O să mănânc niște cereale, nu mi-am mai comandat nimic ca să mai dau 40-50 de lei pe ceva shawarma sau pizza sau... I'm just gonna eat some cereals and it is what it is. Oricum băgăm pizza astăzi că e marți.